Drumuri blocate în Moldova astăzi, 27 ianuarie. Atenție pentru cei care pornesc la drumuri, sunt câteva drumuri care sunt blocate. Traseul M3, direcție de deplasare spre satul Răzeni, raionul Eloveni, este blocat. În Strășeni, circulația pe traseul M1, tronzonul dintre localitățile Pănășești și Căpreana este temporar blocat. Din cauza condițiilor meteo s-au format blocaje locale, temporare, în mai multe localități, la momentul fiind întreprinse măsuri de deblocare. În raionul Eloveni, localitățile Puhoi și Gangură, iarăși, traseele sunt blocate. Și pe traseul R30, Neni Noi, Căușeni, Ștefan Vodă, este temporar închis pentru toate mijloacele de transport de mare tonaj. Fiți atenți unde vă porniți, fiți atenți la drum, păstrați distanța. Iar dacă vreți mai multe informații, puteți să intrați pe canalul de Telegram, prima sursă este canalul oficial al statului, al guvernului, și acolo vedeți toate informațiile actualizate de ultima oră.